Adriana Badea și reprezint Salon Rarea. Astăzi m-am gândit să vă povestesc despre părul care este lucrat cu placa sau cu ondulatoarele. Ce înseamnă acest lucru? Acest plăci ondulatoare care se încing între 180 de grade și 240 de grade presează efectiv firul de păr. Dacă noi folosim la o zi, la o săptămână pe firul de păr aceste aparate, avem nevoie să folosim și tratamente termice pentru a păstra cât mai mult cuticula. Ce înseamnă cuticulă? Firul de păr este format din cortex, care este să zicem, un borcan în care se află măduva firului de păr și cuticule care îmbracă această măduvă de păr. Aceste cuticule, când sunt presate, bineînțeles că apoi la spălat ele se umflă și se rup. Acesta este motivul pentru care părul după 6 luni, un an de zile de folosit placa începe să se rupă la 10-15 cm. Data viitoare o să vă povestesc mai departe. Aștept întrebările voastre și vă mulțumesc că sunteți din ce în ce mai mulți pe pagina mea Salon Rarea. La revedere!